Salon Kelly Image vă așteaptă la o porție de înfrumusețare. Coafură, frizerie, cosmetică și tratamente faciale. Servicii de make-up profesionist. Manicură și pedicură. Masaj și tratamente corporale. Ne găsiți în Piața Victoriei, numărul 7, din Timișoara. Începe Politec. Primul subiect care sparge gheața astăzi este cel mai nou serviciu de internet lansat în România. Probabil ai auzit deja de Starlink, iar în spatele companiei este nimeni altul decât Elon Musk. Miliardarul vrea să revoluționeze tot ceea ce știam despre internet și viteza de încărcare sau descărcare. Mai mult de atât, Starlink vrea să ofere acces la World Wide Web din locuri izolate în care internetul nu ajunge sau este foarte costisitor. Cât costă? Cum se instalează Starlink și ce trebuie să faci pentru a beneficia de serviciul de telecomunicații, afli în materialul următor. Serviciul de internet dezvoltat de Elon Musk, Starlink, a primit autorizația de funcționare și în România, iar zonele izolate din țară, unde până acum accesul la internet era doar un vis, se pot conecta la rețeaua mondială fără prea mare efort. Conexiunea se realizează printr-o antenă pe care doritorii trebuie să și-o monteze în zona unde vor să aibă acces la internet. Hi guys, today I'll be installing this, Starlink. The Starlink kit includes a PoE, or Power Over Internet Injector, modem, the dish and 100 feet of Cat6 cable, and a tripod stand which is capable of being screwed down to a base or platform. I won't be using the tripod mount, but a separately purchased roof mount sold by Starlink. După ce a fost instalată antena, cablurile de conectare se montează în modem și în generatorul de putere. The white wire goes from the modem to the white side of the power block, and the black wire that we just ran plugs into the black side of the power block, and finally, the power block is plugged in, and the dish should search for a satellite within a few minutes. Download the Starlink app, and it'll walk you through how to set up your network, and then it's good to go. În urmă cu ceva timp, Elon Musk promitea că va revoluționa tot ceea ce știm despre serviciile de internet și se pare că reușește. Până acum au fost lansați peste 2000 de sateliți Starlink. Aceștia au menirea de a oferi acces la internet acolo unde serviciile de genul acesta sunt greu accesibile sau foarte costisitoare. Planul măreț al lui Musk vrea să redea oamenilor acces la internet fără întreruperi. Pentru asta a pregătit aproximativ 42.000 de sateliți Starlink pe care îi va lansa în deceniile următoare. Până acum, în jurul planetei orbitează circa 2000 dintre aceștia. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, engine full power, and liftoff, Falcon 9, Falcon 4, 10. Elon Musk a mai lansat chiar la începutul lunii martie încă o tranșă de 48 de sateliți Starlink. Aceștia au ajuns să orbiteze în jurul planetei cu ajutorul rachetelor Falcon 9. Chiar dacă serviciul a fost lansat în România, nu se cunosc încă tarifele. La o simplă accesare a paginii Starlink vom afla că trebuie să facem un depozit de aproape $100 pentru a rezerva accesul la serviciul de telecomunicații. Pe lângă această sumă, mai trebuie să scoatem din buzunare aproximativ $500 pentru a achiziționa echipamentele necesare. Ulterior, abonamentul lunar ar putea ajunge la $99. Bateriile sunt aproape nelipsite din viața noastră. Le utilizăm zilnic, de la telecomandă până la ceas sau aparate electrocasnice de mici dimensiuni. Dar oare știm cât sunt de nocive pentru planetă? Aceste deșeuri pot polua un metru pătrat de sol și 500 de litri de apă până la 50 de ani, spun specialiștii. Atunci rămâne o singură întrebare: cum le reciclăm? Te las să urmărești un material mai amplu despre reciclarea bateriilor în minutele ce urmează.
Deși sunt mici și fac parte din viața noastră de zi cu zi, bateriile sunt printre cele mai nocive deșeuri. Dacă nu sunt reciclate corespunzător, acestea poluează mediul înconjurător 10, poate chiar sute de ani. De exemplu, potrivit unui studiu, o baterie de ceas poate polua un metru pătrat de sol și 500 de litri de apă până la 50 de ani. Potrivit unuia dintre cei mai cunoscuți distribuitori de baterii, acestea pot fi reciclate la orice magazin care le și comercializează. Mai mult de atât, unele centre comerciale oferă și recompense clienților care reciclează astfel de deșeuri. După ce sunt colectate, bateriile ajung la centrele de reciclare. Acolo se sortează manual pentru a elimina alte tipuri de deșeuri care ajung inevitabil în recipientele de depozitare a bateriilor uzate. Potrivit unui specialist în reciclare, obiectivul comun al tuturor procedeelor este separarea metalelor componente ale bateriilor în vederea obținerii unei purități cât mai mari, astfel încât acestea să fie reutilizate în diferite industrii. De exemplu, zincul, carbonul și manganul reintră în circuitul economic în industria oțelului și în furnalele de zinc. Am mai dezbătut subiectul mașinilor electrice în această emisiune, dar cum îți sună iCar? Da, ai auzit bine, compania Apple vrea să lanseze o mașină electrică. Se pare că lucrează deja la acest proiect de mai mulți ani, iar producția ar putea începe în 2024. Deși compania americană nu a confirmat încă nimic, zvonurile apărute în presa internațională ar plasa Apple în topul celor care vor să revoluționeze mobilitatea. La proiect se lucrează potrivit surselor încă din anul 2014. În anul 2018, compania a înregistrat la registrul auto din California 27 de vehicule, iar The New York Times nota atunci că înțelegerea făcută de Apple cu giganții auto Mercedes și BMW a căzut și că ar fi posibilă o colaborare cu Nissan, Bid Auto sau McLaren Automotive. Dacă zvonurile sunt adevărate, compania ar putea să înceapă producția mașinii din 2024. Aceasta ar revoluționa tot ceea ce știm până acum despre autonomia bateriilor de pe astfel de autovehicule, dar și designul ar putea fi unul ieșit din comun. O idee ingenioasă vine astăzi de la un grup de oameni de afaceri din Timișoara. Aceștia au creat o aplicație destinată exclusiv investitorilor care sunt interesați de startup-urile viitorului. Cum funcționează aplicația, afli în materialul următor. Mai apoi revenim în platou cu un invitat care ne va povesti mai multe despre aplicația ingenioasă. Aplicația special gândită pentru cei care vor să investească într-un startup reunește într-un singur loc toate informațiile necesare unui investitor. Platforma a fost gândită de un grup de oameni de afaceri din Timișoara care, la rândul lor, s-au confruntat cu dificultatea alegerii unui model de business viabil. Utilizatorii principali sunt investitorii care doresc să-și diversifice portofoliul, dar ei în aplicație intră în legătură cu potențial foarte multe startup-uri, companii care sunt în faza de ridicat o rundă de investiție și în felul ăsta, eliminând fricțiunea din relația asta, adică reducând la minim, aproape la zero, birocrația, partea administrativă pe care Biuroceanu o rezolvă, investitorii rămân cu focusul pe alegerea dealului potrivit. Platforma de investiții țintește cu precădere companii din România, dar și afaceri cu o dinamică excelentă din restul Europei. Prin intermediul aplicației pentru investitorii în startup-uri, aceștia pot consulta în mod interactiv afacerile, astfel încât să decidă care sunt cele mai bune opțiuni de profit. Vedem startup-urile, care de obicei sunt trei și care au fost invitate. Putem să vedem cine a participat la evenimentul respectiv și apoi detalii despre evaluările pe care le-au făcut respectivii investitori și interesul lor de investiție și putem vedea detalii despre startup-urile pe care le-au văzut. De anul trecut și până acum, prin platforma de investiții au fost intermediate tranzacții de peste 1.200.000 de euro, iar în următoarea perioadă sunt estimate operațiuni de aproximativ 400.000 de euro. Așa cum vă spuneam, am revenit în platou. Alături de mine este Ciprian Manu, unul dintre oamenii care au pus pe picioare această aplicație despre care vorbim. Salut, Ciprian, îți mulțumesc că ai acceptat invitația mea. Și eu. Spune-mi mai multe despre aplicație. În primul rând, spune-le oamenilor cum se numește, pentru că nu vreau să-i greșesc numele. Growceanu, de la greu la grow, este numele pe care l-am ales acum 3 ani când am început activitatea grupului nostru inițial de investitori tip business angel. Dar pornind de la ideea asta și nevoia inițială, ne-am dat seama pe parcursul timpului că ar fi utilă
transpunerea proceselor pe care noi le-am dezvoltat, deci să transpunem toată povestea asta într-un app, într-un toată bucata de servicii și activități care pot fi automatizate, digitalizate, are loc în app. Ce înseamnă Business Angel? Am zis deja că investitorii ăștia sunt mai activi, mai implicați. Ideea acolo e că un startup tech pornește cu o idee pe care o găsește ca o nevoie reală în piață, poate exprimată de un client potențial, și la care lucrează cu resursele proprii ale antreprenorului și după aia resursele primite de la cei 3F. Family, Friends and Fools. Și un business angel intră undeva acolo, la capătul celei de-a treia categorii, în sensul că nu-i full prost sau fraier, ci un om care e suficient de deschis și vizionar și capabil să susțină o astfel de inițiativă, că se bagă. Adică un om care are încredere. Da, încredere în, încredere în idee, la asta în idee, în abilitățile, foarte important, în abilitățile echipei și în potențialul al ideii și a configurației astea. Și vede modalități în care poate să sprijine startup-ul cu mai mult decât bani, cu network-ul la care are acces, oamenii pe care îi cunoaște și pe care îi poate informa, cu care îi poate pune în legătură startup-ul, sau expertiză din domeniu, sau pur și simplu expertiză pe modul în care se dezvoltă un startup, un fel de consultant, consilier, coach, care poate să sprijine startup-ul mai departe. Deci, practic, este un om implicat cu totul în acel proiect. Da, într-un sens face parte din echipă, dar nu face parte full-time și adesea doar pe anumite tipuri de activități. Nu ia un procent mare din startup. Investiția ca angel este, din perspectiva investitorului, una întotdeauna cu risc mai ridicat, dar și una în care e o poziție minoritară și nu investești într-un singur startup. Îți construiești ca investitor un portofoliu. A fost greu să puneți pe picioare o astfel de comunitate? Ne-am dat seama că există nevoia asta, sau că avem noi nevoia asta inițial, că ne plac startup-urile și că vrem să investim în ele, dar povestea mea, în care se regăsesc și colegii mei cofondatori, este că în căutarea asta am interacționat cu multe startup-uri foarte tinere, adesea în Innovation Labs, în Timișoara sau în România, sau prin alte inițiative de startup. Însă acolo ideile sunt foarte necoapte. Ai nevoie ca investitor de o structură un pic mai coaptă, mai pregătită pentru investiție. Unde le găsești? Sigur că da, poți căuta așa empiric, de unul singur, dar e mult mai ușor să construiești un funnel, un deal flow, împreună cu alții și utilizând un proces. După aia, când vine momentul evaluării startup-urilor, posibil, dar mult mai greu să faci asta singur, apar tot felul de bias-uri și de la care erori te pot salva colegii, parteneri, investitori. Deci, din nou, mai ușor împreună și mai sigur. După ce am luat decizia sau în momentul luării deciziei și după aia deciziei de a investi, sigur că e mult mai greu să fii singur cu mai multe zeci sau sute plus de mii de euro cât e nevoie pentru fiecare deal, e mai ușor să împarți în mai multe feliuțe și să intri mai mulți în mai multe startup-uri, astfel dezvoltându-ți de fapt un portofoliu din T0. Bineînțeles că e mai ușor împreună, cât de ușor vedem acum și am văzut pe parcursul timpului, pentru că pentru mine, de la un deal flow de poate 10-20 de startup-uri la care mă uitam și care erau foarte tinere și necoapte, acum ne uităm la peste 1000 și le monitorizăm din România, din regiune și din Europa, din restul Europei și din UK, și dintre astea facem o selecție, facem o evaluare împreună cu echipa de fondatori la câteva zeci anul trecut, anul ăsta vor fi mai multe, pe care le prezentăm grupului nostru de
investitori. Dacă eu, de exemplu, dețin un startup, vreau să găsesc un investitor, pot să descarc aplicația, să-mi încarc acolo ideea, să spun așa simplu vorbind, sau mă găsiți voi la un moment dat și încărcați voi ideea acolo? Aplicația fiind inițial gândită pentru investitori, procesul e un pic invers. Investitorilor le este ușor să își facă un cont și să deschidă aplicația și acolo să-și găsească informații despre startup-uri, despre colegii investitori și să înceapă să-și construiască un portofoliu. Pentru startup-uri însă există, bineînțeles, un proces de aplicare. Deci startup-urile pot să ne ofere o serie de informații de care avem nevoie despre business-ul pe care îl construiesc și intră în procesul de selecție, intră în acest deal flow. Din primul moment, am primit feedback de la startup-uri că e relevant pentru ei, pentru fondatori, este faptul că primesc feedback încă de la prima interacțiune cu formularul. Acolo există o serie de întrebări. Din momentul în care ai interacționat cu întrebări sau ai citit întrebările astea și te-ai pus problema cum poți să le răspund, deja ai început să gândești pe direcția de business direcțiile de business care sunt relevante pentru investitori și pentru dezvoltarea afacerii tale. Sigur că ele nu sunt originale toate și noi, dar în momentul în care, nu știu, ai intrat într-un accelerator, vezi că întrebările astea se repetă, problemele se ridică în același fel, deci e foarte util să-ți pui astfel problema. Și după aia, bineînțeles, pe măsură ce devii mai matur și pregătit pentru investiție, intri în nivelurile superioare ale deal flow-ului și ajungi să interacționezi cu investitorii, cu echipa. Poți să-mi spui câte startup-uri ați ajutat voi până acum cu această echipă de investitori? Ai cumva niște cifre să-mi oferi? Am investit în vreo 15 prin vehicule organizate de Grouceanu, suntem pe la 13-14. În primii ani de existență a grupului de business angel Grouceanu am făcut vreo 7-8 investiții, dar după aceea, pe măsură ce devenim tot mai mult o platformă, vedem că în ultimele luni am crescut mult mai repede și ca număr de investitori, și ca număr de startup-uri, și ca număr de investiții realizate. Adică am dublat numărul ăla în ultimele câteva luni. Este greu să pui pe picioare un astfel de business? Că până la urmă este un business. A fost mult de învățat și mult de descoperit. Am avut oportunitatea să învățăm de la Business Angel cu multă experiență din Europa, prin intermediul Business Angels Europe, și a unui proiect foarte interesant finanțat de Comisia Europeană, primul de acest fel, ESIL, și în urma procesului de învățare am priceput cum ar fi optim pentru noi să ne organizăm și după aia am văzut că e nevoie să rafinăm foarte mult procesele ca să fie ușor. Dacă noi doi și încă patru persoane investim într-un startup, în modelul clasic, nesprijinit de platforma Grouceanu, ar trebui să ne hotărâm care dintre noi se ocupă să aducă avocați să facem legal due diligence, care se ocupă de toate întrebările alea de business due diligence, care dintre noi se ocupă de crearea vehiculului prin care urmează să investim și cine merge la ORC, până la urmă, care sunt mulți pași, foarte diverși, unii foarte plictisitori și birocratici și care, deci, reprezintă o barieră în calea investiției. Asta face platforma Grouceanu. Elimină aceste puncte de fricțiune, să zicem. Vorbim de investitorii pe care aveți voi până acum pe platformă doar din țară sau și din ați depășit deja granițele țării? Așa, în mod aproape organic sau natural le-am depășit, pe de o parte prin diaspora și pe de altă parte pur și simplu prin relații și recomandări. Recomandările investitorilor inițiale, a membrilor grupului, făcute către prieteni cunoscuți, mai știu eu, din străinătate. Astfel încât avem și, nu știu, români din Statele Unite, dar și elvețieni din Elveția sau francezi din Franța sau Luxemburg. Am înțeles. Asta este și ultima întrebare pe care vreau să ți-o adresez. Spune-mi ce urmează pentru platforma voastră? La ce v-ați gândit? Care e next step, să zic așa? Acum că înțelegem bine cum funcționează, care sunt procesele și care e direcția către optimizarea, rafinarea în viitor, adică bazele sunt puse, ne e clar că avem ceva valoros de oferit și deci pasul imediat următor este scalarea, creșterea.
În sensul ăsta căutăm, pe de o parte, în continuare startup-uri pe care să, cu care să intrăm în relații și, pe de cealaltă parte, investitori care, din ce am văzut, observă rapid care e valoarea pe care o oferim de fapt. Ce ziceam mai înainte? Că e la fel de ușor să faci investiția de tip business angel ca printr-o platformă crowdfunding, dar nivelul de implicare e mai ridicat, calitatea informației și a interacțiunii e mult mai consistentă, pentru că nu e crowdfunding, e business angel investment. Adică poți să te desfășori și ca angel interacționând, lucrând cu startup-ul și sprijinindu-l pe mai departe, reducându-ți astfel riscul investiției. Deci, perspectiva e una de creștere. Vrem să ne cel puțin dublăm din nou activitatea, nu știu, volumul investițiilor, de exemplu, ar fi un indicator clar, până la finalul anului curent și să începem într-un mod un pic mai structurat către finalul anului să ne uităm către alte zone geografice decât România. O facem, dar deocamdată nu ca un demers organizat până la anul, probabil. Mulțumesc mult pentru prezența în emisiune. Cu siguranță ne vom mai intersecta. Punem punct aici, ne vom revedea săptămâna viitoare. Rămâneți pe Teleuniversitatea. Pe curând! Planifică-ți cariera. Condiția esențială, interesul. Ținta finală, viitorul tău. În fapt, viața ta. Specialiști, invitați de marcă, oameni de succes sau chiar simpli studenți vin pentru tine la emisiunea Cariera Ta în fiecare luni la ora 18 cu subiecte inedite și recomandări validate pentru a te ajuta să-ți alegi o carieră de succes. Timișoara este cultură. Deschide-te, lasă locul să-ți vorbească. Fii la curent cu viața artistică a orașului. În fiecare vineri, la Timișoara Culturală, cu Tudor Crețu. Încotro ne îndreptăm. Fiecare dintre noi are propriul țel, dar până să ajungem acolo, ne alegem calea. Eu propun ca, indiferent de parcurs, să urmăm drumul spre sănătate. Sunt Mihaela Andrea și vă dau întâlnire în fiecare miercuri seara. Vrei să cunoști oamenii și poveștile care stau în spatele fotbalului timișorean? Octavian Sâncioiu și invitații săi te așteaptă în fiecare miercuri la Istoria Fotbalului. Îți place să citești? Ești pasionat de gastronomie? Vrei să fii mereu un pas cu moda? Teleuniversitatea te ține în trend. Urmărește rubricile Politehnica 360 de grade în fiecare vineri seara. Îți place să fii informat? Vrei să știi tot ce se întâmplă în Timișoara? Primești informațiile importante la știrile Teleuniversitatea de luni până vineri cu Caterina Ledrăr. Fotbal, handbal, performanță, dueluri. Hai în tribuna polisportivă să trăiești intensitatea sportului timișorean. În fiecare luni la Tele1. Tehnologie, IT, realitate virtuală sau ultimele noutăți de la cele mai importante târguri de invenții din întreaga lume. Sunt Cătălin Roba și te aștept în fiecare joi de la ora 18 și 13 minute pe Teleuniversitatea la Politech.
Mesaj de interes public. Participă la recensământ și răspunde-i recenzorului la întrebările din chestionar. Cu fiecare răspuns oferit, contribui la luarea deciziilor pentru îmbunătățirea condițiilor de locuit și de muncă, dar și pentru construcția de noi drumuri, poduri, spitale, școli. Numără-te printre cei cărora le pasă de un trai mai bun. Participă la recensământ. Om cu om, casă cu casă. Iodura de potasiu este un medicament. Acesta va fi folosit doar în situația puțin probabilă a unui incident nuclear și numai la indicația autorităților. Nu administrați iodură de potasiu din proprie inițiativă. O campanie de informare desfășurată de Ministerul Sănătății din România. Războaiele nu se duc doar cu arme. Informațiile false sunt la fel de periculoase. Informează-te din surse oficiale. O campanie a Consiliului Național al Audiovizualului. Bun găsit, dragi prieteni, la emisiunea Studenții de ieri. Eu sunt Silvia Gherasim, iar astăzi în platou avem invitat un absolvent de Politehnică, mai precis de Automatică și Calculatoare. Bine ai venit, Artur Certuș, în platou. Bine v-am găsit, vă mulțumesc pentru invitație. Mă bucur să vă fiu alături. Ai terminat la Poli și acum ai te ocupi... Acum dețin o companie... Așa. Care dezvoltă aplicații mobile. Deja îmi place mobile. Cum sună. Da. Absolvent de Poli, acum dețin o companie. Da. Da. Super. Spune-ne, te rog, ce dezvoltă compania ta? Compania dezvoltă aplicații mobile. Aceasta este specializarea noastră și asta facem de 10 ani, 11 ani anul acesta. Dacă știi cât mi-am dorit să cunosc pe cineva care face aplicații, care dezvoltă aplicații. Am și eu câteva idei, așa, știu că sunt foarte scumpe să le faci, dar n-am cunoscut pe nimeni până acum. Cât este de greu? Cum se face o aplicație? Hai să o luăm direct și apoi vorbim de studenție, că mi se pare mai interesantă treaba asta. Sigur că da. O aplicație se face, în principiu, în mai mulți pași. Primul pas este ideea, conceptul. Ce dorește clientul, partenerul sau chiar noi, ca și companie, să dezvoltăm. Vrem să rezolvăm o problemă. În momentul acela ne gândim cum ar trebui să arate aplicația la modul optim, adică user experience-ul, user interface-ul, adică interfața grafică, interfața pentru utilizator, care sunt pașii pe care să-i facă și în primul și în primul rând rezolvă problema sau nu o rezolvă. Ei, în urma acestui brainstorming, să spun așa, va deveni un produs. Va exista un wireframe, adică un prototip, întâi pe foaie, ulterior și digital, pe care pe telefonul fiecăruia se poate testa. Se poate testa cu oamenii, cu potențialii utilizatori, iar în urma acestui prototip interactiv se decide ce rămâne, ce se schimbă și se mai face o iterație, încă o iterație și așa mai departe, până în momentul în care zicem, da, e ok, ne place. Mergem mai departe cu partea de interfață grafică. Odată ce avem interfața grafică, continuăm cu dezvoltarea software implicită sau a aplicației mobile pe telefon, dar și pe partea de server. Software înseamnă lucrurile care nu se văd. Lucrurile nu se văd, nu, dar se execută. Da. Atunci când mi-ai descris tot procesul acesta, cât de mult intervine și partea care își cere să faci aplicația în tot procesul? Voi vă... sfătuiți cu ei sau vă spun ideea și voi spuneți gata, știm, noi vă prezentăm la sfârșit doar cum o să arate și lăsați totul pe mâna noastră. Nici de cum. Partenerul sau clientul, deținătorul produsului, ca să spun așa, este cel care poate decide și cel care ar trebui să decide și să fie implicat în toți acești pași, pentru că el știe probabil cel mai bine ceea ce își dorește să realizeze. Noi suntem acolo să-l ghidăm și să-l sfătuim și să vedem
pragmatic, cum procedăm ca să ajungem și să ducem acest produs la publicul larg. Să aibă milioane de descărcări, să fie folosit zilnic, să placă. Asta e cel mai important pentru noi. Wow! Cu ce idei vin oamenii în zilele noastre? Ce aplicații faceți? Din ce domenii? Foarte, care sunt cel mai des cerute? Foarte, foarte inovatoare, ca să spun așa, aplicațiile. Și mă bucur tare mult că se întâmplă lucrul acesta. De exemplu, în România, acum 10 ani, erau foarte, foarte puține startup-uri. Spre... Da. Zero. Da. Nu zero, dar foarte puține, comparat cu acum, în care momentul de față, în care vedem multe idei. Sunt și multe idei în cadrul Politehnicii, sunt și multe, destul de multe programe care susțin acest lucru, e foarte bine din punctul meu de vedere. Și atunci vin idei variate pe fintech, adică financial technology, cum putem să îmbunătățim sistemul sau nu, sistemul bancar, cum putem să îmbunătățim lucrul cu banii în ziua de azi. Cum putem îmbunătăți sănătatea? Acum, cu pandemia, acest lucru s-a îmbunătățit foarte mult. De asemenea, pe educație. Cum putem îmbunătăți sistemul educațional? Cu bucățele micuțe, dar de impact. Și atunci sunt tot felul de idei. Și ne bucurăm mereu când le auzim. Vin firme mari care vă cer lucrurile astea să faceți aplicații pentru ele sau vin și persoane individuale care au idei și ceva bănuți? Da. Sunt și firme mari, ca să le spun așa, care au idei în cadrul companiei respective, ele fiind pe un domeniu sau pe mai multe domenii sau dorind să se extindă pe altă verticală, adică verticală însemnând un domeniu de activitate sau poate un domeniu conex. Dar majoritatea sunt startup-uri, sunt niște persoane, okay, de regulă tehnice, dar nu tot timpul, care știu exact ce vor să facă sau știu ce ar vrea să obțină, dacă nu sunt tehnice, ci sunt product sau business. Și vin la noi. Bineînțeles, au o idee, știu ce vor să realizeze, au și parteneri cu care vor să realizeze acest lucru și atunci noi suntem partenerii tehnici de dezvoltare al produsului, dar nu numai. Adică facem un produs de la 0 la 1, ca să-i spun așa, la lansare. Cât durează să faci o aplicație? Depinde de aplicație. Aproximativ. Cel mai puțin și cel mai mult. Poate dura 2-3 luni, poate dura mai mult, un an, poate un an, da, an și ceva. Da, bineînțeles. Depinde foarte mult de aplicație. În momentul de față, însă, totul este agil. Deci nu mai lucrăm pe modelul vechi, în care vine o specificație de 150 de pagini, sau de 200, sau 300 și așa mai departe, și în 3 ani se implementează. Nu, în momentul de față este foarte agil. Se lucrează în sprinturi, așa se numește, sprinturi de 2 săptămâni, în care în 2 săptămâni încercăm să realizăm ceva cu utilitatea finală de a arăta aplicația posesorului, să spun așa, clientului, un demo. Și atunci se iterează, deci nu mai durează un an sau 2 ani să dezvolți o aplicație, durează poate 3-4 luni, până să ajungem în punctul în care zicem, da, suntem pregătiți pentru lansarea implicită. Ulterior mai adăugăm feature-uri sau funcționalități noi și așa mai departe. Sigur, se mai poate îmbunătăți pe parcurs în funcție și de cum e feedback-ul, da, etc. Da. Câți oameni lucrează la o aplicație de regulă? De la voi din echipă? Undeva la 5-6, poate aș putea spune. De fapt, depinde. Depinde de aplicație. O aplicație poate fi dezvoltată nativ, adică pe iOS, într-un fel și pe Android în alt fel. Sau poate fi dezvoltat într-un limbaj care permite publicarea pe ambele platforme. Și atunci, în funcție de asta, sunt perechi de dezvoltatori, câte 2 pe platformă sau câte 2 în total, un manager de proiect și un designer și clientul care este product owner. Spune-mi, te rog, ai absolvenți de poli la tine în echipă? Bineînțeles. Majoritatea sunt absolvenți de poli la mine în echipă. Sunt tineri? Sunt tineri. Am zis un cuvânt relativ. Sunt undeva în range-ul de vârstă 20-30? Da, bineînțeles. Da, cum să nu. Sunt și peste 30. Adică, ce vreau să te întreb cu treaba asta? Cei care sunt absolvenți anul ăsta, de anul viitor, pot să vină să înceapă să lucreze, să facă aplicații, depinde de domeniu, dar... Pot, adică au cunoștințele necesare și abilitățile? Cunoștințele se dobândesc și pe parcurs. E foarte important să facă ceva hands-on. Și în momentul de față avem Liga Acelabs, de exemplu, pe care o susținem
chiar acest semestru, până în iunie, la Cobalzen. Avem 12 studenți din cadrul UPT și le arătăm cum se dezvoltă o aplicație mobilă. Iar la final, cine dorește sau pe cine alegem, poate să rămână și la noi, bineînțeles. Deci se poate și se poate inclusiv mai devreme, dacă cât de interesați sunt studenții, mai ales de la calculatoare, să învețe, să dezvolte aplicații? Cât este de în trend acest fapt? Cred că a fost în trend și în ultimii 10 ani. Deci este în trend și acum. Pot să vă spun că avem foarte mulți aplicanți la practică. De obicei, vara facem o practică pentru câte un ONG. ONG-ul este ori din Timișoara, ori din România, poate fi însă și din străinătate. Anul trecut am lucrat cu un ONG din Spania, mai exact de pe insula Tenerife sau insula Canare. Oh, săraci! Da, dar scopul este bun, să învețe limba spaniolă, cei care imigrează și care nu se pot descurca. Și interesul e foarte mare, pentru că știu că lucrează la ceva ce ajunge public și lucrează la ceva ce are un impact. Deci nu este doar, haideți să încercăm să facem o aplicație pe care ulterior să nu o publicăm, ci literalmente o publicăm și avem contact cu ONG-ul, aveam o teleconferință cu 20 sau 30 de oameni în ea, inclusiv ei, deci e interesant, mie îmi place și cred că și doar le place. Cum a început toată afacerea asta? Când ai început-o? Cum a fost pentru tine la început? Ți-a zis lumea că ești nebun? Probabil. Am început afacerea în 2011, în noiembrie, mai exact. Am considerat, împreună cu soția mea, Oana, că ne plac aplicațiile. Adică am considerat-o la modul chiar ne plăcea ceea ce facem și voiam să o facem mai departe și lucram foarte mult în... Bună, Oana, să știi că nu te-am invitat deoarece nu avem loc în platou, dar nu-i nimic, este timp, putem să invităm și pe Oana și a absolvit Politehnica. A absolvit Politehnica. Super, deci mai avem un invitat. Sigur. Așa, deci cu Oana... A zis să faceți aplicații. Am zis să facem aplicațiile. Și cum? Primii pași, care au fost? Cine au fost primii clienții? Pași. Cum au venit înspre voi? Clienții au fost peste tot. Nu. Ne erau prieteni, că de obicei se ia din cercul cald prima dată și apoi din... Nu au fost prieteni. Noi când am început firma, am vrut și vrem în continuare să facem aplicațiile proprii. Și am dezvoltat aplicații proprii. Destul de multe idei. Unele au ieșit, altele, majoritatea, să zic așa, am înțeles. Au fost... nevalidate, sau mă rog, au fost validate, dar ele până la final nu au mai fost implementate până la capăt. Da. Dar unele dintre ele au ieșit. Avem o aplicație de concedii, adică pentru călătorii, la 2,5 milioane de descărcări, cu foarte mulți utilizatori pe zi. Din cauza pandemiei, bineînțeles, a scăzut numărul drastic. Da. Dar în momentul de față, lumea își dorește din nou să călătorească și a revenit, nu chiar unde a fost, dar undeva sub jumătatea numărului de utilizatori, care e de 50.000 pe zi, deci nu este mic. Asta a fost ideea. Am făcut multe aplicații mărunte și le-am lăsat să vedem ce merge. Și una, două, a mers. Ulterior am zis că putem ajuta și clienții, pentru că din momentul în care ne-am dat seama că am putea aduce plus valoare, am zis, haideți să o facem. Și atunci au venit către noi. Într-adevăr, nu au fost prieteni, dar au fost... Auziseră cumva... Au fost în zona noastră de vorbire. Bine, dar în 2011 existau ceva firme care făceau aplicații în Timișoara? Nu prea. Sau ați fost printre... Am fost printre primii, nu știu dacă doar din Timișoara, poate chiar și din România. Bineînțeles, mai existau câteva, dar noi, focusul nostru a fost de la bun început. Da. Aplicații mobile. Nu am vrut să facem orice fel de aplicații, n-am vrut să facem aplicații web, website-uri de prezentare, nu, aplicații mobile. Ne-am dus specializați pe acest lucru. Cred că asta este un punct foarte bun pe care l-ai precizat atunci când ai un business, să te nișezi pe o anumită chestie și să nu te duci noi după 100.000 de iepuri și după unul singur și Noi așa am făcut-o, dar nu a fost o intenție, a fost o dorință de a face așa, pentru că asta ne-a plăcut și am zis follow your passion și dacă o faci cu adevărat, lucruri bune se vor întâmpla. Așadar, am făcut-o, a fost greu, nu zic că nu, dar e bine să faci ce-ți place. Cu ce, în afară de lucru cu oamenii, care e clar,
ce se poate întâmpla. Cu ce lucruri mai grele v-ați... Cu pandemia, de exemplu. Mm-hmm. Pandemia a fost grea pentru că anul 2020 trebuia să fie cel mai bun an din istoria companiei. Ca pentru pe care mulți, mulți alții, probabil, da, da. Foarte, foarte bun. Era totul bine. Fica se născuse în 2019, 2020. Să vă trăiască, mulțumesc frumos. Da. Și a venit palma. Și a venit pandemia și a fost greu. Pentru că, nu mai știu cât era, 16 sau 17 martie, am zis, gata, ne întoarcem acasă. Da. Rămânem toți, nu riscăm să ne infectăm. Pentru că cine știe ce se va întâmpla. Așadar ne-am mutat toți acasă. Ați lucrat de acasă? Am lucrat de acasă aproape toată perioada. Wow! Da, da. Da, greu la început, să spun așa, cu toate că mai lucrăm noi. Bine, ăsta a fost și un lucru bun, că ați stat cu copilașul acasă și ați stat aproape de ea. Da, de micuță, da. Mm-hmm. Da. Dar a fost greu pentru că mulți dintre clienții cu care colaboram au fost afectați la modul direct. Da. Mai ales în Uniunea Europeană. În SUA poate erau mai puțin afectați, dar în Uniunea Europeană, cei cu care aveam noi contact, care nu erau în domeniul medical, de exemplu, care erau în domeniul neafectat, să spun așa, au zis stop. Fiind mulți din Germania, au mers pe haideți să vedem ce facem cu rezervele, Kurzarbeit, și pe noi ne-au eu îi înțeleg perfect, deci nu e nicio problemă. Dar s-au oprit proiecte care trebuiau să înceapă. S-a reluat activitatea? Între timp s-a reluat activitatea, dar ne-am dezvoltat piețele pe care, cu care colaborăm. Și anume? Și anume ne-am dus mult mai puternic pe SUA. Asta a fost... De fapt, și pe Europa în continuare s-au mai deschis, să spun așa. Au văzut ce înseamnă. După o vreme, după un an, a fost mai bine. Dar a fost un an greu, 2020. Artur, hai să revenim puțin la Politehnică, pentru că sunt curioasă. Cum a fost în facultate? Când... De ce ai ales calculatoarele? Tocmai pentru că erai pasionat? Sau nu chiar? Eram foarte pasionat de ele încă din clasa 5-a sau a 6-a, dacă mi-aduc bine aminte. Le dezasamblam, le montam, le făceam, le dădeam jos procesoarele. Ok, deci la tine a fost clar. A fost clar, dar nu a fost așa de clar. Eu aș fi mers pe fizică nucleară mai departe. Îmi plăcea foarte mult profesorul meu. Mi-a plăcut foarte mult fizica în liceu, mi-a plăcut de profesorul din liceu și am zis că mă duc în direcția aia. Ulterior, am hotărât că acolo pot face research și mie mi-a plăcut să lucrez cu oamenii foarte mult și să... Încă din gimnaziu îmi doream să fac ceva, să existe ceva acolo, o firmă, nu neapărat o firmă, poate un departament sau ceva cu spirit antreprenorial în care să aducem plus valoare într-un domeniu, oricare ar fi acela. Și atunci am luat decizia, considerând că o voiam de mult, în 2011 am zis să o facem și dacă nu acum, atunci când? Și am zis să o facem, am făcut-o, nu am plecat... Nu am început o firmă la modul obișnuit, ca să spun așa, cu clienți deja existenți. Pur și simplu am zis, facem aplicație și asta ne place, vedem unde ne duce drumul acesta. Ce crezi că ai învățat în facultate, ce ai putut să aplici după aceea? Multe lucruri. Am învățat că viața e foarte, foarte diversificată și e bine să vezi câte puțin din fiecare. De aceea și Politehnică nu este doar... Am văzut ce înseamnă să lucrez hardware, ce înseamnă să programez software, ce înseamnă să ai o rețea de servere. Mi-a plăcut. Mi-a plăcut diversitatea pe care am văzut-o. Mi-au plăcut laboratoarele în care trebuia să faci ceva. Nu... Fiind obișnuit în stilul nemțesc, eu fiind pe jumătate neamț ungur, e bine să lucrezi, e bine să știi, dar dacă știi, înseamnă pasul următor este să lucrezi. Scopul final este să faci un rezultat, să ai un rezultat, să ai un produs, să spun așa. Și mereu mi-a plăcut lucrul ăsta. Când mă uit la tine că ai vorbit și despre, mă rog, că ai vrut un business în care să comunici, să ai legătură cu oamenii și nu să te închizi neapărat într-un birou și să stai acolo să nu discuți cu nimeni, știu că poate concepția oamenilor este atunci când termin calculatoarele și ești ITist, gata, ești șoarece de laborator și nu mai ai contact cu nimeni. Ce aptitudini ți-ai dezvoltat? Ce abilități din lucrul ăsta cu oamenii? Pentru că e bine, e o provocare.
E o provocare. Este când bine să lumea fii... dorește ceva de la tine de calitate... Este bine să fii înțelegător și să-i faci pe ceilalți să fie și ei înțelegători. Ok, dar cum faci asta? Ți-ai educat cumva răbdarea și atenția asta pe... Cred că am avut-o mereu, să spun așa. În ideea că mi-a plăcut mereu să fac lucruri de bine. Și binele este greu de atins. Adică trebuie să go the extra mile, să faci kilometrii aia în plus ca să ajungi acolo pe care ceilalți nu o să-i facă. Lucrul acesta a fost, da, a fost mereu la mine și la fel și întipării și în Oana. Și având această gândire de don't stop until you're proud și transparență față de clienți, am reușit să menținem clienții aproape pentru mulți ani, să spun așa, și să dezvoltăm produse noi mereu și să aibă încredere în noi, pentru că prin această transparență și faptul că suntem acolo pentru ei când au nevoie, le-am dat încredere. Și încrederea este unul din cele mai importante lucruri. De aceea și în angajații noștri avem încredere deplină. Nimeni nu-i urmărește ce face. Da. Știm că ei fac și dacă ei consideră că în momentul de față au nevoie de o pauză de 2-3 ore, poate să-și o ia liniștiți. Da. Pentru că știm că ei vor face ceea ce au de făcut ulterior. E important rezultatul, iar restul este la latitudinea fiecăruia. Aveți un business de familie. Da. Cât de important a fost pentru voi să fiți uniți? Cât de mult a contat pentru succesul firmei voastre? Cred că foarte, foarte mult. Dar cine ce face? Că nu vă ocupați amândoi de aceleași treburi, bănuiesc. Nu ne ocupăm amândoi de aceleași treburi, așa este. Oana este partea creativă, partea de produs. Lucrăm foarte mult pe produse foarte, foarte noi, inovatoare, deosebite, nemai întâlnite, să spun așa, și încercăm să vedem ce este posibil și cât de repede este posibil să facem acest lucru. Oana se ocupă de partea asta, cum arată user experience-ul și ulterior user interface-ul. E ușor pentru că e femeie, mai ușor, să aibă mai multe abilități. Îi place, asta e important din nou. Eu mă ocup mai mult de partea de business și de partea tehnică, cu toate că în momentul de față avem un director of engineering, avem oameni tehnici foarte, foarte pricepuți. Și am ieșit mai mult și comunic foarte des cu clienții. Mă întâlnesc cu clienții, vorbim. Se vede. Da. Deci este o plăcere să stau de vorbă cu tine. Vorbești foarte ușor, răspunzi la întrebări foarte coerent. Se vede că îți place. Da. Mai avem două minuțele din emisiune și n-aș vrea să ratez ocazia să te întreb. Sigur. Chiar dacă poate n-ai, e o întrebare la care nu poți să o colești elegant. Cam cât costă să-ți faci aplicație? Dacă vine cineva cu o idee, băi, nu știu, vreau să-mi fac o aplicație pe fitness, sănătate, habar n-am. Contează foarte mult. Un starting price. Un starting price este din nou foarte complicat de spus. Un starting price în România poate însemna sau ceva. Sau sub în SUA, cât altceva. Nu mergeți? De la cât încep? Nu avem așa ceva. Mereu discutăm cu oamenii, vedem ce vor să facă. Asta e un încurajator cumva. Da. Și încercăm să aflăm ce doresc să realizeze. De multe ori ne implicăm, de multe ori ne implicăm foarte mult, astfel încât să avem un succes sau să fie un succes produsul pe care îl dezvoltăm. Deci ne place să credem în produsele pe care le acceptăm. Suntem într-o situație în care în momentul de față putem să ni le alegem și atunci când chiar credem și o facem, o facem cu tot dragul și cu tot sufletul. Ok. Cam câte aplicații faceți pe an? Cam știi? Depinde de an. Sau cât au crescut cererile? De la 2 aplicații pe an până la... Se fac mai mult de 2 aplicații pe an. Știu, pentru că se fac... zic așa, poate la început... 10 pe an se făceau acum... mai multe la început decât acum, să spun așa. Serios? Pentru că făceam aplicații mai micuțe și clienții le dădeau drumul, vedeau dacă merg, dacă nu merg, opreau. Deci nu era poate așa de startup-i de la un nivel mult mai ridicat cum e acum. Acum un startup care vine la noi de obicei are de cele mai multe ori o investiție, mare, mică, nu contează, dar suficientă cât să acopere cel puțin partea de development. Și atunci facem poate 5, 6, poate 10 pe an, poate chiar 20, depinde dacă numărăm Android, iOS separat, dacă le punem împreună. Dar încercăm să le facem bine și să avem parteneri pe o durată mai lungă. Deci,
O companie de succes, da. Făcută de niște timișoreni care au terminat Politehnica. În curând o să o invit și pe soția ta, pe Oana, la emisiune, ca să vedem și partea creativă a unui business de acest gen. Îți mulțumesc, Artur. Drag, s-a terminat emisiunea, din păcate. Eu sunt Silvia Gherasim, ați urmărit emisiunea Studenții de ieri. Până data viitoare aveți mare grijă de voi. La revedere!